Din partea mea, Găbița Zeta, dedic și eu o melodie frumoasă pentru David, din partea tatălui său, o surpriză frumoasă, muzicală, din partea domnului Manix, pentru David, care împlinește o frumoasă vârstă de 25 de ani. La mulți ani și din partea mea și din partea tatălui tău, David. Să fii sănătos și multă sănătate îți doresc. Și audiție plăcută. Melodia asta e specială pentru David din partea domnului Manix. Se numește Copilul meu ce mult te-am dorit. Audiție plăcută. La mulți ani, David, să fii sănătos!